Bună, eu sunt The Creeper XD și astăzi vom începe o serie din Plants vs Zombie 2. Jocul îl puteți instala de pe Magazine Play. Nu este foarte greu, dar sper să vă placă. Să începem. Sper că o să câștigăm acest level. Am început destul de bine, zic eu. Și moriți. N-au șanse împotriva noastră. Priviți. Jocul este destul de frumos, interesant. Așa, să nu ne mănânce planta, nu? Așa, moriți. Este un pic greu acest joc, dar se merită. Cred că îl puteți instala și de pe App Store. Cel mai greu zombie de omorât. Cel cu găleata, casca pe cap. Să-i omorâm. Știu că putem. Gata. Ca să putem să ne reîncărcăm forțele, ar trebui să și înghețăm, nu? Haideți, măi. Nu mă referam la voi, zombilor. Nu veniți mai repede. Moriți. Moriți. Da. Greuț. Bravo. Jump. Să scăpăm de câțiva. Și sper că vei muri. Da, am murit. Destul de greu. Hai. Și hai. Yes! Ups. Vedeți dacă nu suntem atenți?
Haide că vreau să scap mai repede. Gata. Am câștigat și câțiva bănuți. Da, a fost interesant, nu? Cam atât. Ba nu. Gata. Să mergem la acest buștean cu ochelari. Este foarte ca lumea. Să vedem ce câștigăm. Din nou bani. Acestea sunt misiuni. Să vă arăt și grădina mea. Să punem și așa plantă. Gheața. Vrem să scăpăm de ceva timp, așa că ne folosim de albina. Să vă arăt și plantele. Această plantă nu va apărea în joc, deoarece nu ne folosește la nimic. Și planta asta am câștigat-o chiar acum. Aceasta este o plantă care vă voi arăta la episodul 2 din Plants vs Zombies 2. Aici o să upgrade. Da, interesant. Și aici sunt zombie pe care îi întâlnim în joc. De fapt, pe care i-am întâlnit eu deocamdată în joc. Acesta este foarte ciudat. Acest pirat ne va trimite acest papagal care ne va fura plantele. Deci, da, ne va fura plantele. Și cred că cam atât. Da. Cam atât a fost episodul de astăzi și sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și dați și subscribe. La revedere!